Deși ora e târzie, uite, nicio jucărie nu poate dormi. Azi sunt tare supărate și rămân la sfat cu toate până în zor de zi. Uite, spune o minge mică, Nicu m-a înțepat, mi-am pierdut puterea toată și m-am dezumflat. Coada mi-a tăiat colamă, spune un cățel, și de atunci mi-e tare teamă să mă joc cu el. Și așa s-au plâns cu toate jucăriile stricate, iar apoi când au sfârșit, o scrisoare au întocmit tuturor copiilor din partea jucăriilor. Și-n scrisoare au spus atât: noi de azi am hotărât să fugim de acei copii care strică jucării. Și-n scrisoare au spus atât: noi de azi am hotărât să fugim de acei copii care strică jucării. Care strică jucării.